Ce faci? Dați-mi 2 lei? Când? Acum. 50 dai? Ha? 50. Îmi dai? Ce faci, mă? Nu mai zic nimic. Ce zici, bă, boșule? Bă, boșule, cine te bărbierește pe tine? Mămica! Cine, mă? Mămica! Păi tac tu? Deci cu ea muncă. A venit de la pușcărie? Da. Când? Acum! Dar ce ai făcut? Te-ai ars la sprinceni? M-a dus un telefon! Băi! Ce-ai făcut? Te-ai ars la sprinceni? M-a dus un Păi telefon! ce-ai făcut? M-a dat pe scen, mă aș. Te-ai ras la sprinceni? M-a dus un telefon? Când? De care? Când? De care? Cu cameră. De care cameră? Cu dăști. Mă duci? Când? De Paști. Cum te cheamă? Fan. Fan. Deci găi, termina găi, de bucata! Ce zici, băi? Ce dracu și mai zici nimic, am așteptat și te bău. Te-ai supărat, mă? Da. De ce? Da, îmi dați tu un leu? N-am. Îmi dați tu un leu? Sau 5.000. 5.000? Și tu un leu. Găi, de bucata! Vrea, mă, ăștia găini aici? Da. Cine? Vasilica, o vupea. Unde? E acasă. Hai că uite, ne cheam. Îmi dați 2 lei? Da. Ha? Da, ține telefonul. Îi dă bosul tu, băi. Dar țineți banii. Și tu dai 5.000. Dați-mi banii la băiatul de plânge. Nu mai avem, bă. Băi! 5.000? Ce mă rău, mă, la cap. N-are, mă, n-are. Numai ce-ți Pabuș. Pabuș. Ce să mănânci? Mâncă-ți-o zgâita ta. Și matina. A? Pa, băi! Pa! Găi!